Dear parents, dear teachers, dear students, it's my pleasure at this time to invite in front of you the members of our first ambassador team. This is a new program which I have the pleasure and the honor to coordinate. I know you are already familiar with their faces because these are the best students in our school. In order to be in our program, they have to maintain an average of B+, and also to prove that they are role models, and they are. Dragi părinți, elevi, invitați, am onoarea să vă prezint echipa de ambasadori a școlii noastre, prima echipă din istoria școlii de ambasadori care reprezintă școala prin faptul că sunt cei mai buni elevi pe care îi avem. I will hand to them the first certificate of service, and this proves that they worked very hard this year, and I hope they will add every single year more certificates like this, because this will be a big proof when they graduate for their hard work. So vor primi primul certificat care atestă efortul și munca depusă în acest an școlar și care, completat de următoarele, și sperăm că vor veni, vor fi o piesă importantă în portofoliul lor. I'm very proud of you. Let them tell you a few words about our program and about their work. Ei vă vor spune câteva cuvinte despre programul nostru și despre munca lor. The Students Ambassadors program is one of the most rewarding opportunities for the community, school, and the students. During this school year, we've learned that teamwork is the best way to achieving triumph. De-a lungul acestui an am observat că lucrul în echipă este singurul mod de a triumfa. In other words, like Henry Ford used to say, coming together is a beginning, keeping together is progress, but working together is success. Cum ar spune Henry Ford, întâlnirea sau faptul că ne-am adunat împreună este doar începutul. Că am continuat să lucrăm împreună este un progres, iar faptul că suntem o echipă este adevăratul succes. During the year, we, the ambassadors, have taken part in various projects, some of which you may know. De-a lungul acestui an, noi, ambasadorii, am participat la multe proiecte, cu câteva poate le știți. We have started a campaign to support Alia Pop's struggle against cancer. Am început o campanie să ajutăm pe Alia în luptă continuă cu cancerul. We have started the Prefest program, then we monitored it for 1 month to make sure it's working smoothly. Am început programul de prefect și l-am monitorizat o lună să fim siguri că merge ca pe roate. And most importantly, we have taken part in all major school projects. Și cel mai important, am participat la toate proiectele mari ale școlii. When I joined for the first time this program, I wasn't sure if I could keep my academic level high enough. Când prima oară m-am alăturat acestui program, nu credeam că pot să mențin nivelul academic destul de ridicat. But after some time, I just realized that this program is motivating me and teaching me how to be a professional student of the school. Dar după ceva vreme am descoperit că acest program mă motivează și mă face un elev profesionist. An ambassador is someone that the International School of Cluj would want to be a model for other students. Ambasadorul școlii internaționale este un elev pe care școala vrea să-l dea ca model altor elevi. When we first heard of the name of the ambassadors, it sounded very odd, but now it is the most familiar sound for us. Când prima oară am auzit de numele de ambasador, mi se părea un pic ciudat. Acum este cel mai familiar sunet pe care l-am auzit. This year, only 6 students were chosen as student ambassadors. Anul acesta doar 6 elevi au fost aleși să devină ambasadori. But I am sure that next year, lots of students will want to join our team. Dar ea e sigură că anul viitor mai mulți elevi vor dori să se alăture echipei noastre. As a result of the work we have done and the examples we have set. Ca rezultat al muncii noastre și exemplului care l-am dat.
Thank you.